Hei, salut prieteni, eu sunt Sirius și astăzi începem cu o nouă serie pe canal de Slenderman Original 3 și uite l-am văzut. Și nu. Nici am început și am și pierdut. Dă mă restart. Începem din nou. Nu cine știe ce joc. Deci trebuie să găsim niște chestii astea. Asta este viața. Să găsim și niște... Ok. Am spus, este un joc horror. Nu prea joc genul ăsta de jocuri. Și ușor. Nu prea să mă uit înapoi, dar trebuie. Ai fac de ce tabloul ăla. Mi-e frică. Ușor. Ușor. Am mai găsit o cheie. Ups, am dat pauză. Și mergem. Mergem. Ușor. Oh, am căzut. Ușurel. Ușurel. Ușor. Ușor. E frică, mi-e frică. Să mă uit înapoi, mi-e frică. Acum. Urcăm. Și v-am spus, mi-este foarte frică. Băi, ce m-am speriat. Băi, ce m-am speriat. Pot. Pot. Și aici. Trebuie să ne întoarcem, mi-e frică. Înapoi. Așa ușor. E foarte frică. E foarte frică. Putem pe aici? Nu trage? Nu nimic. Ușor. Ușor, când avem mai 3 minute, putem să încheiem aici. Vă rog, mi-e frică. Este un joc. Trebuie să vedem frică să treci aici. Nu văd. Deci pot să mai iau, nu știu. Aici? Nu. Cred că pot pe aici. Da. Nu. Nu pot! E frică, nu pot nici să sar. E frică. Ce? Și a murit. Băi, prieteni, aici încheiem primul episod pentru că mi-este foarte frică. La revedere! Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut. Pa!